Ucenicii lui Iisus au primit sarcina de a răspândi Evanghelia în lumea întreagă. Evanghelia înseamnă veste bună. Toată lumea se bucură când primește o veste bună. Totuși, Evanghelia, vestea cea bună, că Dumnezeu ne iubește, ne salvează și ne invită la fericirea veșnică, nu este mereu bine primită. Dimpotrivă, unii se împotrivesc chiar cu violență anunțării Evangheliei. Iisus știe acest lucru. A experimentat El însuși această împotrivire și totuși își încurajează ucenicii. Nu vă temeți de oameni. Vrea să ne încurajeze și pe noi. Dumnezeu are grijă de noi. Nu poate să ni se întâmple nimic fără știrea și permisiunea lui Dumnezeu. Dacă Dumnezeu are grijă de vrăbii, de noi și mai mult, pentru că valorăm mai mult decât vrăbile sau câinii sau pisicile, ar fi bine să-și amintească de acest lucru cei care luptă pentru viața unor animale abandonate și în același timp nu le pasă de soarta copiilor abandonați sau a oamenilor flămânzi. Am auzit multe despre primii martiri ai bisericii care nu s-au temut de oameni. Au avut curajul să anunțe Evanghelia chiar dacă și-au pus în pericol viața. Același curaj, același har este prezent în biserică și în zilele noastre. Câteva exemple. În 2008, arhiepiscopul Romero, înaintea asasinării lui la San Salvador, striga soldaților: în numele lui Dumnezeu și al poporului care suferă, vă cer să încetați represiunile. Și a fost omorât. Știa ce-l așteaptă. În 2005, călugării și călugărițele din Irak erau atât de persecutați de către musulmani extremiști, încât nu puteau să iasă nici din casă să se ducă la liturghie. Și totuși nu doreau să plece din țară să se salveze. Știau că locul lor este acolo. Misionarul Luciano Fulvio a fost ucis în 2004 în Uganda. Deși știa că poate fi ucis în orice clipă, mereu era senin și entuziasmat pentru misiunea sa. Dacă sângele lor este sămânța creștinismului, ne putem aștepta în curând la înflorirea bisericii în acele țări. Noi nu suntem puși în situația de a ne sacrifica viața pentru propovăduirea Evangheliei, dar cerem și noi harul de a avea curajul să ne mărturisim credința prin viața noastră, prin comportamentul nostru și să vorbim celor din jurul nostru, din anturajul nostru despre vestea cea bună adresată și lor. Nu avem dreptul să nu înmânăm mesajul, vestea cea bună pe care Dumnezeu îi adresează prin